trece unul mort. Nu trage. Pleacă de acolo. Pleacă de acolo. Hai să vă apăr! Hai că v-am pus pistolul! Bă, eu vreau să trag cu pistolul, că mi-ai dat peste pistol și eu trag cu pistolul! Nu mai păi, să-mi dat peste pistol! Bine, hai, mă duc mort! Hai, faceți plin! Hai, hai, hai! Faceți plin! Hai, intrați înăuntru! Go, go, go! Intră! Faceți plin! Intră! Cine și-a lăsat-o replică în iarbă? Eu! Vezi, are pe la mare și o pune la sân! Ad aici! Hai, curățați-o cu picioare! Hai să vedem dacă... În ochi. Hai în spate! Ești ok, nu ți-o dat în ochi, ți-o dat-o sub ochi, lasă cutilarea așa și du-te la bază. Ți-a dat-o sub ochi, stai liniștit. Asta a fost ghinionul, lasă, nu e bine că ești ok. Ia stai un pic să mă uit și eu. Dă, n-ai un șervețel la tine. Da, stai un pic.
dăm pistaci un pic să vină meci. Nu, e ok. Haide să mergem prin spate!